pic mai târziu. Da? Da, da. Dar nu din avionul ăsta. Nu știu, s-ar putea. Cameră, bine? Nu cred. O, ce frumos! Hai, uite bine. Nu știu, să ia dați de tu vezi, avionul de Da, acolo. și mașina. Pe tot. Și mașina s-a dus. Dar nu, mașina. Nu și aia pe ea.